Bună seara și bine v-am regăsit, dragi prieteni. Iubiți creștini, iată-ne din nou împreună la emisiunea Lumini peste veacuri, Radio Vocea Evangheliei. Suntem împreună în studio cu domnul pastor Corneliu Serdenciuc. Bine ați revenit, domnule pastor. Bună seara, bine v-am regăsit. Doamne ajută. Așa cum obișnuim și cum este de dorit, vrem să cerem binecuvântarea lui Dumnezeu peste fiecare vorbă, peste fiecare gând și mai ales peste ascultătorii noștri, creștini sau necreștini, care au nevoie de lumina Evangheliei. Amin. Vă rog. Dumnezeul nostru care ești în ceruri, te binecuvântăm și îți mulțumim pentru ocazia pe care o avem din nou să vorbim despre tine și să spunem ceea ce vrei tu să spunem. Te rugăm și în seara aceasta, lasă Duhul tău cel Sfânt peste noi în tot ceea ce vom gândi și mai ales în tot ceea ce vom spune. Și te rog, ia aceste cuvinte și prin Duhul tău cel Sfânt du-le în inimile oamenilor și lucrează în viețile lor transformarea pe care tu o vrei. Te lăudăm și îți mulțumim pentru toate în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Amin. Dragi prieteni, vreau să citesc un pasaj din Faptele Apostolilor, capitolul 2. Bineînțeles, cei care cunosc Biblia știu că se referă la pogorârea Duhului Sfânt. De fapt, asta este și tema emisiunii noastre de astăzi. De ce cinzecime sau pogorârea Duhului Sfânt, dar nu rusalii, referindu-ne în primul rând la etimologia cuvântului. Și domnul pastor ne va explica în seara aceasta. Îl felicităm pentru că nu de mult a luat și masteratul în teologie. Mulțumesc. Domnul să vă binecuvinteze. Deci, dragi privitori, dragi ascultători, aveți toată îndrăzneala să sunați, să puneți întrebări sau să scrieți acolo la postarea de pe YouTube întrebările dumneavoastră și cu siguranță prietenii noștri, colaboratorii noștri și domnul pastor în speță astăzi aici vă va răspunde la vremea potrivită. Vreau să vă citesc deci câteva versete din Fapte, capitolul 2. În ziua de cinzecime erau toți împreună în același loc. Deodată a venit din cer un sunet ca văjuit unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei și s-au așezat câte una pe fiecare din ei. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le da Duhul să vorbească. Și se aflau atunci în Ierusalim iudei, oameni cucernici din toate neamurile care sunt sub cer. Când s-a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat și a rămas încremenită, pentru că fiecare îi auzea vorbind în limba lui. Toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții: toți aceștia care vorbesc nu sunt galileieni? Cum dar îi auzim vorbind fiecare din noi în limba noastră în care ne-am născut? Și textul continuă, dumneavoastră îl știți, sau dacă nu-l cunoașteți foarte bine, îl citiți și vă provocăm să-l citiți acasă cu mare atenție. Oricum, domnul pastor Corneliu Serdenciuc, invitat în seara aceasta, pastor la Siminoc, mai mult ca sigur se va referi la întreg contextul și Da, cu siguranță. Cu siguranță, dacă e nevoie, și la contextul întregii Biblii. Domnule pastor, încă o dată vă zic bine ați revenit și dacă vreți să amintiți pentru cei care ne privesc, pentru că ultima oară când ați fost nu eram văzuți, acum a fost un har în plus de la Dumnezeu anul acesta, putem fi și văzuți. Cine sunteți și cu ce familie Dumnezeu v-a binecuvântat? Da, așa cum poate unii știți, cei care nu știți o să aflați acum, sunt căsătorit, avem un băiețel de 10 ani, numele lui este David, numele soției mele este Mioara și de aproximativ 3 ani de zile slujesc Biserica Baptistă din Siminoc, din satul Siminoc. Până atunci am slujit Biserica Baptistă din Megidia, acum însă slujim acolo și încercăm prin harul lui Dumnezeu să facem ceea ce Dumnezeu vrea de la noi să facem. Amin, mulțumim foarte mult. Știu că ați fost implicați și în misiunea dintre turci, dintre romi, chiar ați girat o biserică de romi și așa mai departe. Da, în timpul cât am fost păstorul bisericii din Megidia, aveam una din misiunile noastre, era misiunea cu romii, iar în același timp, prin venirea fratelui Sali Sabri, care actualmente este păstorul coordonator al bisericii din Megidia, s-a început și misiunea printre musulmani,
Nu este contextul să discutăm acum, poate că fratele Sali o va spune altădată, dar ne bucurăm că Dumnezeu lucrează în diferite moduri și că Medgidia este un oraș, a început să devină un oraș important pe harta țării noastre. Doamne ajută! Și din perspectiva lucrării spirituale și din perspectiva predicării Evangheliei acolo, între grupurile multietnice, între grupurile etnice care sunt destul de multe în oraș. Doamne ajută, ne rugăm pentru că Dumnezeu a încredințat Evanghelia ucenicilor cu poruncă către toate etniile, către toate națiunile, Amin. indiferent de că sunt romi, că sunt turci, că sunt români, că sunt americani, toți sunt oameni păcătoși, muritori și au nevoie de iertare, de mântuire și de viață veșnică. Și mai ales suflete veșnice. Și mai ales care suflete au veșnice. nevoie de mântuirea Absolut, veșnică. absolut. E adevărat că în bunătatea lui Dumnezeu ne-a răscumpărat prin jertfa Fiului Său și trupurile și vom primi trupuri noi la înviere, dar să nu uităm că de aici, de pe pământ, pleacă sufletul, iar trupul până la înviere este în așteptare. Sau se întoarce în țărâna pământului. Domnule pastor, nu asta este tema, am vrut doar să aducem aminte prietenilor, ascultătorilor, cine Poate sunteți. că vom face odată o temă și despre predicare și de ce nu? cu siguranță mi-ar face mare plăcere. Să știți că inclusiv eu am fost cumva puțin, să nu zic, am fost mirat că ați ales tema aceasta. Pe de o parte e normal pentru că doar ieri am sărbătorit a doua zi de Rusalii, mă scuzați în ghilimele, de cinzecime, da? Dar m-a mirat faptul că dumneavoastră printre puținii păstori care vor să clarifice puțin terminologia aceasta, cinzecime, nu Rusalii. Cam asta este tema principală, dragi prieteni, din seara aceasta. Haideți să-l lăsăm pe domnul pastor să facă introducerea. Deci, în primul rând, aș vrea să fac două observații. Pentru cei care ne ascultă și pentru cei care ne privesc, le spun ca Dumnezeu să-i binecuvinteze și mă rog ca aceste cuvinte să fie o hrană pentru sufletul lor și să aibă un impact în sufletul lor. În al doilea rând, dacă vor auzi probabil poate lucruri care vin în conflict cu ceea ce cred ei, nu mi-am propus să intru în conflict cu absolut nimeni, ci doar să încerc să stau lângă Sfânta Scriptură și să clarificăm niște lucruri care mie mi se par de o importanță majoră. Pornind de la observațiile astea, eu cred că la cinzecime sau la sărbătoarea pogorârii Duhului Sfânt noi nu sărbătorim sau nu ar trebui, noi creștinii spun, nu ar trebui să sărbătorim Rusaliile. Sau să evităm să folosim acest termen. Da, și evitarea termenului este importantă, dar eu cred cu toată puterea mea că nu doar evitarea termenului este foarte importantă, pentru că unii în zilele acestea de cinzecime, că nu-i doar o zi, sunt de fapt două, în popor unii țin și a treia zi, dar s-a pierdut tradiția asta de-a lungul vremii și mai ales după Revoluție, când oamenii nu mai țin atât de multe tradiții, dar eu îmi dau seama că de fapt această sărbătoare creștină a devenit o sărbătoare tradițională îmbrăcată cu o grămadă de tradiții care riscă să-și piardă miezul ei creștin. Deci, până aici să clarificăm, sunteți de acord să sărbătorim principalele evenimente din viața Domnului Iisus sau din principalele sărbători creștine, sunteți de acord? Da, inclusiv cinzecimea sau pogorârea Duhului Sfânt, da. Dar nu în felul lumii sau nu unor tradiții care n-au o bârșie creștină, ci conform adevărului biblic. Și mai ales la cinzecime nu sărbătoresc Rusaliile. Și am să motivez vă rog. de ce. Și vreau să mai fac o mică paranteză. În mediul evanghelic circulă o cântare care e foarte frumoasă. De multe ori și eu am cântat-o cu mare patos. Mie îmi place, apropo, să cânt foarte mult. Doamne, mai vreau Rusalii. Aș vrea să clarific în seara aceasta că noi nu ar trebui la cinzecime sau la coborârea Duhului Sfânt să sărbătorim Rusaliile. De ce? În primul rând, etimologic, termenul de Rusalii vine de la latinescul rosalia, care înseamnă trandafir. Da. E bine, romanii sărbătoreau un festival, aveau un festival numit Rusalii, care era un festival al trandafirilor, în care ce făceau? Aduceau ofrande cu flori de trandafir, da, pentru sufletele morților.
la morminte, la cimitire. De fapt, nu aduceau doar flori la cimitir, ei pomeneau sufletele morților. Era o sărbătoare, un ritual păgân în care ei făceau o pomenire a morților. Ei erau cei care veneau și făceau ghirlande, aduceau în mod special trandafiri și pomeneau morții lor. Asta era festivalul rusalilor pentru romani. Inclusiv jertfe de mâncare. Da, cu siguranță. Bineînțeles că aceste pomeniri aveau și un înțeles religios, nu doar mă duc și pur și simplu pun o floare la un mormânt. Bun, deci asta este primul motiv pentru care ar trebui evitat termenul de rusalii. Și getodacii au preluat ideea asta, odată cu cucerirea romană, getodacii au preluat ideea asta, numai că ei au schimbat puțin înțelesul acestei sărbători și astfel că rusalile, de fapt, pentru getodaci, erau niște personaje feminine, rele, numite rusalce sau unii le identifică astăzi cu zânele sau elele. Și aceste femei frumoase, aceste fete frumoase fac ceva după care sunt recunoscute, dansează. Dar am spus că, de fapt, problema era că ele dansează și dacă sunt zărite cumva de vreun muritor, spune legenda, atunci, din greșeală, sau un muritor, un om calcă pe locul unde ele au dansat, ei se îmbolnăvesc grav de o anumită boală care în popor se cheamă luat de rusalii sau ologit de rusalii. Boală care nu se vindecă decât printr-o altă practică păgână, prin descântec. De fapt, toată povestea asta care ți se sută în jurul cuvântului are un înțeles păgân și ocult. De fapt, elele sau zânele astea sunt zâne care se spune în popor, sunt fete frumoase care ies și care pedepsesc pe cei care nu țin această sărbătoare. Cei care sunt prinși că nu țin această sărbătoare sunt pedepsiți. Ori, tot contextul acestei sărbători este unul, așa cum am spus, mai degrabă unul păgân și ocult decât unul creștin. Ce s-a făcut în timp este că peste sărbătoarea Cincizecimii, care de fapt provine din contextul iudaic, dar s-a întâmplat că atunci când s-a coborât Duhul Sfânt, iudeii chiar sărbătoreau Cincizecimea. Și s-au suprapus, așa că nu greșim dacă vorbim de Cincizecime sau numim această sărbătoare ori Cincizecime, ori coborârea Duhului Sfânt, dar nu rusalii. Pentru că rusaliile, ca și termen și ca și manifestare, vin din păgânism, vin din lumea romană, din lumea getodacică și era o sărbătoare ocultă, o sărbătoare cu puteri magice, malefice, negative. Am înțeles. Până să explicăm, și deja ați început să o faceți, de unde vine această sărbătoare sau esența ei și valoarea ei, aminteați ceva de Cincizecimea evreiască din Vechiul Testament, sau a suprapus cu pogorârea Duhului Sfânt. Biserica, cei mai mulți recunosc că atunci este ziua de naștere a bisericii, cei mai mulți teologi și numesc asta ziua de naștere a bisericii. Da, și eu cred asta. Așa. Cred că pe lângă terminologie, vreau să vă întreb dacă mai aveți ceva de corectat vis-a-vis de manifestările de astăzi cu privire, și nu numai de rusalii, cum zice lumea, sau de Cincizecime, cum ar fi corect, modul în care ei se manifestă, și de Paști și de Crăciun. Oamenii astăzi, creștini nominal, doar cu numele, folosesc astfel de prilejuri, nici măcar în sensul roman nu mai folosesc sărbătoarea, ci doar pentru dezmăt, pentru vacanță, pentru a-și satisface propriile dorințe sau plăceri. Cred că nici cu un astfel de manifestare nu sunteți de acord. Acum, eu sunt credincios. Îmi place să stau lângă Sfânta Scriptură. Creștin practicant. Creștin practicant, un creștin care vreau să învăț și să practic Sfânta Scriptură.
Pe de altă parte, sunt teolog și vreau să rămân lângă ceea ce spune Sfânta Scriptură. Dacă noi declarăm că Biblia este cartea după care noi ne călăuzim și ne trăim viața, atunci vrem să rămânem lângă Biblie. Acum, e adevărat că, pe de o parte, sunt acea categorie de oameni care se numesc creștini, dar practica vieților nu dovedește că ar ține vreo sărbătoare. Mai degrabă trăiesc ca păgânii, să zic. Și este foarte interesant cum statul român, chiar mă gândeam la chestiunea asta ieri, cum statul român a hotărât să dea de cinzecime 2 zile românilor liberi. Ca să facă ce? Ca să facă ce? Ca cei care ar trebui să practice un creștinism real și adevărat, ar fi trebuit să fie într-un loc de rugăciune și să se închine lui Dumnezeu. Pe când mulți dintre români sunt la mare, sunt în mall-uri, sunt pe plaje, pentru că ei vor ca să petreacă. Asta e o categorie de oameni. O altă categorie de oameni sunt acei oameni care vor să practice ceva din credința creștină, însă practică o credință creștină amestecată. Deci o tradiție, Deci o credință amestecată cu tradiții. O credință bazată pe Sfânta Scriptură și bazată și pe tradiții care s-au adunat de-a lungul veacurilor. Ori dorința mea în seara aceasta este nu să judec pe cineva, ci doar pur și simplu să încercăm să redăm sărbătorii de cinzecime locul și practica biblică care îi se cuvine. Doamne ajută! Și asta o să facem, dragi prieteni, în continuare. Am vrea să înțelegem cu ajutorul emisiunii noastre fiecare sărbătoare creștină care se cuvină sărbătorită și celebrată și esența ei, ce înseamnă ea, de ce Dumnezeu a îngăduit-o și de ce merită amintită și sărbătorită așa cum îi place lui Dumnezeu, pentru că, sau lui Hristos, nu? Pentru că vorbim de sărbători creștine și ne numim creștini. Haideți să continuăm explicațiile cu privire la ziua corect spus de cinzecime sau de pogorârea Duhului Sfânt, care vine din practica evreiască, din sărbătorile evreiești, s-a suprapus cu pogorârea Duhului Sfânt și mai departe să înțelegem mai bine ca să putem sărbători profund și autentic. Deci când eu a trebuit să-mi formulez pentru mine și apoi pentru credincioșii din biserica pe care o slujesc un punct de vedere asupra sărbătorii rusalilor, a trebuit să mă uit foarte atent în tot ceea ce se spune despre sărbătoarea asta de rusalii, care, așa cum am spus, este o sărbătoare păgână. Da? Și am dovedit-o că e o sărbătoare pe care am moștenit-o de la romani pe linie getodacică și care, din nefericire, s-a suprapus probabil cu anul 325 de la Constantin cel Mare, s-a suprapus peste sărbătoarea asta și oamenii nu mai fac acum o diferență. Ei sărbătoresc rusalile, dar de fapt, dacă sărbătorești rusalile, celebrezi o sărbătoare păgână și nu ceva ce este plăcut lui Dumnezeu și ce este în Biblie. Pe de altă parte, m-am uitat în Sfânta Scriptură și nicăieri în Sfânta Scriptură nu este folosit termenul de rusalii. E adevărat că sunt niște specificații undeva, dar specificațiile acelea sunt ca și titluri care sunt adăugate ulterior. Termenul care este folosit în original și în Sfânta Scriptură, chiar și în Vechiul Testament, este cel de cinzecime și chiar vreau, pentru că noi, credința noastră are un context și un fundament iudeo-creștin, da? Noi... credința creștină este bazată pe fundamentul iudaic. Nu am nicio problemă să spun că este cinzecime. Pentru că evenimentul s-a întâmplat la 50 de zile după învierea Mântuitorului. Nu am nicio problemă să spun lucrul acesta. Dar sunt totalmente împotrivă să spun că la cinzecime sau la sărbătoarea coborârii Duhului Sfânt eu sărbătoresc rusalii sau vreau rusalii. Am înțeles. E important să amintim ascultătorilor noștri că evreii atunci sărbătoreau primele roade sau darea legii pe muntele Sinai. Mai au aceste aspecte vreo legătură cu noi, biserica, care, iată, ținem la această sărbătoare? Eu cred că odată cu venirea Domnului Isus, El a dat acestei sărbători un nou înțeles. Un nou înțeles. A creat biserica un nou fundament, un nou context, care are un fundament
iudaic, dar noi ce sărbătorim astăzi este sărbătoarea coborârii Duhului Sfânt ca să fie cu noi și să rămână cu noi în veci, așa cum spune Sfânta Scriptură. Și așa cum a promis Mântuitorul. Rămâneți aici. Și ca să fac o clarificare, când eu mi-am dat seama ce cântam, când cântam cu toată pasiune, Doamne, mai vreau rusalii, cântam de fapt, Doamne, mai vreau influență păgână în viața mea, mai vreau influență demonică în viața mea, mai vreau lucruri demonice, adică vreau acele ele în viața mea care să-mi aducă ce? Să mă ologească, să-mi facă rău. Elele acestea despre care vorbeam, sau rusalcele, se pare că aceste fete au fost fetele unui împărat, deci o legendă întreagă. Sunt tradiții și legenda are ramificații foarte mari. Ideea este că eu nu-mi doresc influența acestor zâne rele în viața mea. Punct. Care până la urmă nu sunt altceva decât niște duhuri rele. Care până la urmă nici nu sunt ceva real, dar au în spatele lor niște duhuri rele, au un fundament ocult în spatele lor și eu nu-mi doresc influență ocultă în viața mea. Ok. Aproape că a sosit pauza, mai avem un minut. În prima parte, dragi prieteni, împreună cu domnul pastor Corneliu Serdenciuc de la Siminoc, cred că am fost destul de clari și convingători, sper, vis-a-vis de această capcană a suprapunerii sărbătorii păgâne peste sărbătoarea iudeo-creștină, da? Și să ne ajute Dumnezeu să evităm și termenul, să evităm și sau să evităm și practici greșite și păgâne. Oricum, eu pentru cei care vor să se convingă și mai serios, îi rog să ia textul nostru și să-l citească de la cap la coadă și apoi să dea doar un search pe Google foarte simplu și să vadă ce spune unchiul Google despre rusalii și atunci probabil că vor fi și mai convinși. Doamne ajută! Ne vom bucura în continuare de o melodie potrivită, bineînțeles, și inspirată de Duhul Sfânt și potrivită pentru sufletele noastre, iar apoi în aproximativ 2 minute, după această pauză muzicală, ne vom revedea împreună și ne vom reauzi în direct. Domnul să vă binecuvinteze! Este un drum ce duce în ceruri, un drum plin de încercări, dar curând va fi strigarea ce va umple largul în zări. Bucuria va cuprinde universul așteptând, când spre Sion, Țara Sfântă, noi vom zbura toți cântând. Tu ești vrednic, Domnul Slavei, pentru lupta ce s-a dat. Omenirea se închină, de la moarte ne-ai salvat. Este un drum ce duce în cerul,
Sion, țara sfântă, noi vom zbura toți cântând. Înspre Sion, țara sfântă, noi vom zbura toți cântând. Noi vom zbura Bună seara, dragi prieteni! Iată-ne din nou împreună după pauza bine meritată și binecuvântată, sper, în funcție de melodia pe care ați auzit-o. Suntem cu domnul pastor Corneliu Serdenciuc, pastor actualmente la Siminoc. Îi spunem din nou bine ați revenit. Bine v-am găsit. Așa. Și mergem mai departe, după ce în prima parte am elucidat problema sau capcana aceasta a terminologiei, dar și a practicii greșite în ziua de Cincizecime, să evităm să folosim cuvântul de Rusalii, de asemenea să avem grijă ce facem în aceste 2 zile libere, pentru că intenția guvernului, mai mult sau mai puțin conștientă, este pentru noi creștinii să ne aducem aminte și să fim plăcuți, sau asta ar trebui să fie, să facem lucruri plăcute, potrivite cu Sfânta Scriptură și plăcute lui Dumnezeu și lui Hristos, a cărui urmași suntem. Nu știu dacă intenția lor a fost asta, dar a noastră ar trebui să fie asta. Ar trebui să fie asta. Trebui să fie a noastră asta. Profităm de aceste zile, da. Cu siguranță. Și acum ne-am propus în partea a doua, care cu toții știți că este mai scurtă, să clarificăm puțin de ce este așa de important să sărbătorim cum se cuvine ziua de Cincizecime sau pogorârii Duhului Sfânt. Cu toții știm că Mântuitorul le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, că vor primi o putere odată cu pogorârea Duhului Sfânt. Deci Duhul Sfânt nu este o putere. El dă puterea, da, Duhul Sfânt este o persoană. Este o persoană și asta trebuie să știm cu toții. Da, noi știm din Sfânta Scriptură că Duhul Sfânt este o persoană. Însă, dacă am clarificat faptul că eu nu sărbătoresc sau nu-mi doresc să sărbătoresc rusalile și nu mai vreau rusalii, trebuie să mai clarificăm încă un amănunt și anume. A spune, oare ce e mai bine să spun, Doamne, mai vreau încă o cincizecime? Trebuie să avem grijă când spunem, dacă spunem și așa sau dacă ne rugăm. Pentru că noi ne dorim să avem Duhul Sfânt în viața noastră și în pasiunea noastră de a avea Duhul Sfânt în viața noastră, noi dorim să exprimăm prin cuvinte. Oare exprimarea, Doamne, mai vreau încă o cincizecime este corectă? Sau nu? Trebuie să fim atenți ce spunem și cum spunem, pentru că dacă spunem, Doamne, mai vreau o cincizecime, noi nu spunem altceva decât, Doamne, vreau din nou să coboare Duhul Sfânt. Ori lucrul ăsta nu se mai poate, pentru că noi știm pe baza Sfintelor Scripturi și conform Evangheliei după Ioan la capitolul 14 cu versetul 16, unde Domnul Iisus spune, eu vă voi trimite un mângâietor, adică Duhul Sfânt, Duhul adevărului, care va fi cu voi în veac. Odată coborât Duhul Sfânt, este aici cu noi, nu mai pleacă. Deci, dacă noi vrem să ne rugăm, Doamne, mai vreau o cincizecime, trebuie să fim atenți, noi nu cerem ca Duhul Sfânt să vină încă o dată pe pământ, ci cerem, Doamne, vrem să fim umpluți de Duhul Tău cel Sfânt. În cel mai rău caz, sau noi trebuie să ne gândim, Doamne, aș vrea o umplere ca aceea de atunci. Sau o reumplere cu Duhul Sfânt, pentru că noi știm că pecetluirea se face în momentul în care te-ai predat, ai crezut. Cu siguranță. Atunci este... Dacă noi ne dorim într-adevăr o umplere, ca umplerea aceea din ziua Cincizecime ar fi un lucru fantastic. Însă, eu spun că e un lucru fantastic, însă trebuie să avem grijă și ce cerem, că noi câteodată ne rugăm și cerem lucruri bune, dar nu știu dacă suntem pregătiți pentru ele. Cineva, am auzit spunând, poate puțin exagerat, că creștinii practicanți în general și evanghelici în special nu mai mint, s-au lăsat de minciună, dar nu se încadrează și la cântare lucrul acesta. De multe ori cântă anumite cântări, anumite versuri scrise de altcineva care a simțit și a trăit altceva și dumneavoastră ați amintit cântarea Doamne, mai vreau rusalii, și aici este
să zic așa, o erezie, într-un fel, spuneți dumneavoastră, pentru că Duhul Sfânt nu se duce, nu a venit ca să plece, ci a venit ca să rămână. Da, în primul rând că eu nu sărbătoresc, nu vreau ceva păgân în viața mea, adică rusaliile. Și în al doilea rând, Duhul Sfânt a venit. E în mine. Nu pot să-mi spun, Doamne, mai vin o dată. Ce pot spune? Doamne, vreau o umplere nouă. Da. Vreau... Și dacă umplerea asta vreau să fie ca și umplerea de atunci, trebuie să-mi dau seama că în ziua aceea, umplerea cu Duhul Sfânt a adus în viața ucenicilor ceva foarte interesant. Și versetul din textul pe care l-ați citit, versetul 4, spune așa: și toți s-au umplut de Duh Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le da Duhul să vorbească. Și mai jos mai este un comentariu și încă un verset care spune: cum dar îi auzim vorbind fiecăruia din noi în limba noastră în care ne-am născut. Și mai jos, versetul 11 spune: îi auzim vorbind în limbile noastre lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Când Duhul Sfânt te umple, când Duhul Sfânt vine în viața ta și te umple, sunt o grămadă de lucruri care se schimbă în viața ta. Unul dintre domenii este vorbirea și probabil că aici, la domeniul ăsta, putem să vorbim foarte mult. N-am să punctez decât un singur lucru. Când Petru, plin de Duhul Sfânt, se ridică și predică, predica asta este excepțională și fac doar două observații pe predica aceasta. Prima este că în predica aceasta Petru nu spune ce vrea el, ci spune ce-i dă Duhul. Și Duhul îi spune, și el face afirmația asta nu odată, ci de două ori, el spune evreilor: acest Hristos pe care voi l-ați răstignit, voi l-ați omorât, voi l-ați răstignit, fiind foarte dur în predica lui. Deci o confruntare foarte directă. De-aia trebuie să înțelegem că dacă noi ne rugăm: Doamne, vreau să fiu plin de Duhul, trebuie să fii gata să asculți ce spune Duhul lui Dumnezeu și să spui ce spune Duhul lui Dumnezeu. Dacă vrei să arăți oamenilor un discurs sau ceva frumos spus cu talent, atunci nu ai nevoie de Duhul Sfânt. Dar dacă vrei să predici cuvântul lui Dumnezeu, plin de Duhul Sfânt, atunci trebuie să lași ca Duhul Sfânt să spună ce are de spus. Absolut. Și să-ți asumi anumite riscuri, să zic așa, de a fi nepopular, de a fi poate interpretat greșit sau să nu fii câteodată pe placul oamenilor. Asta este lucrul care și consecința care vine imediat. S-ar putea să nu fii pe placul oamenilor, s-ar putea să trebuiască să spui oamenilor, să-i confrunți direct. Aici. Petru îi confruntă în mod direct. Voi l-ați omorât, voi l-ați răstignit. Petru nu se joacă, nu-i periază cum fac. Eu sunt predicator. Am ascultat și ascult mult predicator și eu câteodată am tendința să-i perii așa pe oameni ca nu cumva să-i supăr. Pentru că dacă oamenii sunt împotriva ta, nu-i bine de fel. Ori Petru nu se uită la faptul că oamenii acestea se vor supăra, ci pur și simplu spune ce îi spune Duhul Sfânt să spună. Ok, deci chiar și din textul pe care l-am citit, fără să mergem mai departe, constatăm două lucruri. Acolo unde este plinătatea Duhului Sfânt, acolo sunt darurile Duhului Sfânt, manifestarea lor este evidentă, dar este și o transparență și o confruntare în dragoste, ca să spunem și asta, da? Că și confruntarea e neplăcută, dar dacă o faci în dragoste, neplăcută, dar primită. Ea va fi primită. Acum eu am vrut să cristalizez doar o singură observație, și anume că atunci când te umple Duhul Sfânt, vorbirea ta e altfel. Și vorbirea ta nu mai depinde nici de talentul tău, nici de oratoria ta, ci de Duhul Sfânt. Tu vorbești după cum îți dă Duhul. Unii vorbeau lucrurile minunate ale lui Dumnezeu, Petru se ridică și predică și atunci când predică, el este foarte concret și de-a dreptul tăietor, aș putea spune, și Petru îi confruntă direct și Petru își asumă probabil rolul ăsta de a fi judecat de către alții, ba mai mult, nu mai devreme în text, ucenicii, când ceilalți aud vorbind despre lucrurile lui Dumnezeu, îi spun: oamenii ăștia-s beți. Da, și din cauza aceasta, el este obligat nu numai să confrunte, dar să și clarifice anumite, sau să pună la punct anumite prejudecăți. Deci în plinătatea Duhului Sfânt, cel credincios, cel folosit de Duhul,
câteodată trebuie să și surpe anumite întărituri din mințile și inimile oamenilor cu care se confruntă și care nu au nimic a face cu Dumnezeu și cu Duhul Sfânt. Și se confrunte direct. Și să-i confrunte direct. Dar eu mă refeream nu doar la predicare, ci la faptul că eu cred că nu numai predicatorii trebuie să fie plini de Duhul Sfânt. Numai cei care sunt slujitorii anvoanelor trebuie să fie plini de Duhul Sfânt. Toți creștinii practicanți născuți din nou trebuie să fie plini de Duhul Sfânt și atunci când un om este plin de Duhul Sfânt, un lucru care se schimbă vizibil în viața lui este vorbirea, sub toate aspectele ei. Bun, adică o vorbire nouă, plină de pace și de cuvinte Apostolul frumoase. Pavel spune dreasă cu har și cu sare. Vorbind despre lucrurile lui Dumnezeu, pentru că ucenicii, numai aici în textul nostru, numai Sfântul Apostol Petru predică, dar înainte de predica lui, dacă îi observați pe toți ceilalți care au fost plini de Duhul Sfânt, ei au început să vorbească despre lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Ce spuneau ei, nu știm, dar știm că vorbeau despre Dumnezeu oamenilor. Când noi suntem plini de Duhul Sfânt, când noi cerem, Doamne, vreau să fiu plin de Duhul Sfânt, trebuie să fiu gata ca vorbirea mea să fie o astfel de vorbire. Adică prin ceea ce vorbesc și prin ceea ce iese din gura mea, eu să transmit lucrurile minunate ale lui Dumnezeu. Dacă sunt gata să fac asta, atunci rugăciunea mea este întemeiată. Dacă vreau să-mi arăt cine sunt, atunci degeaba mă rog, Doamne, umple-mă de Duhul Sfânt, că până nu voi fi gata să ascult de ce Dumnezeu îmi spune să fac, plinătatea de Duhul Sfânt nu va veni. Nu va veni. Acum, pentru cei care ne ascultă și ne privesc, dacă îmi permite să fac așa un rezumat, dragi prieteni, ne dorim, ca și creștini cu toții, să fim plini de Duhul Sfânt. Amin. Este o dorință și este și o poruncă. Cu siguranță. Din partea, cu siguranță. Și probabil dacă vom avea timp o altă dată, mi-ar face mare plăcere să motivăm de ce Sfântul Apostolul Pavel poruncește lucrul ăsta foarte clar. Așa, dar ce vreau și ce am discutat până acum pentru cei care poate n-ați fost atenți sau ți intrat mai târziu, plinătatea aceasta a Duhului Sfânt se vede, se aude la o vorbire transformată, o vorbire nouă. Și nu numai că se vede și se aude. Așa. Noi ne dorim asta, e un lucru pe care noi ne-l dorim, dar când îl cerem, noi trebuie să știm că atunci când Duhul Sfânt vine, ori schimbă El ceva, ori nu vine. Deci nu se poate să cer, Doamne, vreau să fiu plin de Duhul Sfânt și vorbirea mea să rămână la fel. De acord. Și eu să nu fiu transformat. Nu se poate. De acord. Numai că mai e ceva acolo și mă repet într-un fel, se manifestă darurile Duhului Sfânt. În plinătatea Duhului Sfânt, darurile Duhului Sfânt se manifestă. Atunci a fost vorbirea în limbi, care este un dar al Duhului Sfânt, foarte clar, enumerat și de Sfântul Apostol Pavel. Dar acum, de exemplu, aici suntem în studio, toți români și ne cunoaștem și ne înțelegem. Ar trebui alte daruri ale Duhului Sfânt să se manifeste la dumneavoastră acasă, la noi aici, cum este bunătatea, cum este facerea de bine, cum este încurajarea, cum sunt atâtea alte daruri ale Duhului Sfânt și vă recomand Roman 12, 1 Corinteni 12, cercetați-vă în preajma în preajma cinzecimii, dacă aceste daruri sunt în dumneavoastră și dacă sunt la lucru. Că eu mă pot lăuda așa pentru mine, că eu cred că am și darul ăla și ăla, dar cei din jur să nu beneficieze de aceste daruri ale Duhului Sfânt în viața mea. Acum, n-aș vrea pentru că partea a doua este mai scurtă, n-aș vrea să încheiem discuția aceasta fără să vedem, ne referim mai mult la cei din față, la ucenici, la cei credincioși, la apostoli. Dar uitați că plinătatea Duhului Sfânt cumva nu rămâne pe loc, nu se izolează, ci se revarsă asupra mulțimilor. Acolo unde este plinătate, acolo se pare că sunt convertiri. Acolo se întâmplă ceva și cu cei necredincioși. A doua observație pe care vreau să o fac, că Petru, plin de Duhul Sfânt, în primul rând predică un mesaj biblic, cristocentric, despre Domnul Iisus, avându-L în centru. Îl evidențiază pe Domnul Iisus. Și ce este foarte important că atunci când un om, fie că e predicator de profesie, hai să spunem, sau de chemare, sau un simplu creștin practicant, când este plin de Duhul Sfânt folosește cuvintele acestea ca să cerceteze inimile oamenilor. Uitați-vă ce spune versetul 37. Deci există impact.
Da, după ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli: fraților, ce să facem? Ce vreau să spun este că atunci când eu sunt plin de Duhul lui Dumnezeu, vorbirea mea, care este la fel controlată de Duhul Sfânt, nu e un control de la eu cad în transă și nu mai știu ce spun, eu știu ce spun, dar mintea mea, vorbirea mea este sub controlul Duhului Sfânt și Duhul Sfânt folosește acest mesaj, care e de fapt cuvântul lui, pe care el îl pune, ca să străpungă inimile celorlalți. De fapt, eu mă bucur că Duhul Sfânt a venit pe acest pământ. De ce? Pentru că a venit mai întâi de toate să transforme inima și viața mea, pentru că apoi, prin mine, să o transforme pe altora. Nu asta a fost promisiunea Mântuitorului. Rămâneți aici că veți primi Duhul Sfânt, care vă va da putere să fiți martori, să aveți impact asupra celor care nu mă cunosc și a celor care n-au încă Duhul Sfânt. Nu? Acum, ce vreau să mai subliniez încă o dată? Eu știu o grămadă de creștini și din bisericile noastre și din alte biserici, nu contează foarte mult asta, care nu-și doresc să meargă din diferite motive să spună altora. Ori, dacă un astfel de creștin se roagă: Doamne, vreau să fiu plin de Duhul Sfânt, este aproape un nonsens. Pentru că Duhul Sfânt, odată ce te umple, te va trimite să spui altora. Da. Te va împinge să mergi să spui altora. De asta a venit. Absolut. Este o dovadă a plinătății Duhului Sfânt, dar, din păcate, spuneați dumneavoastră că unii creștini s-au delăsat așa de mult încât aproape că nu-și mai doresc această plinătate și, neavând plinătatea Duhului Sfânt, nu mai au nici această dorință de a împlini porunca majoră a Mântuitorului înainte de înălțare, și anume: duceți-vă în toată lumea, dar nu singuri, împreună cu Duhul Sfânt, în puterea Duhului Sfânt. Și cred că ăsta este scopul principal, nu? Al pogorârii Duhului Sfânt. Pe lângă că a unit ucenicii și a transformat dintr-un grup apostolic într-o biserică creștină, așa cum o știm noi și cum o citim în Faptele Apostolilor, să îi împuternicească să-și îndeplinească misiunea. Acum, în zilele astea de sărbătoarea asta a pogorârii Duhului Sfânt, eu am încercat să-i motivez pe credincioșii din biserică, să le spun: fraților, noi trebuie să ne rugăm: Doamne, umple-ne cu Duhul Tău. Dar trebuie să și conștientizăm ce înseamnă lucrul acesta. Trebuie să conștientizăm că atunci când noi cerem să fim umpluți de Duhul, noi de fapt spune: Doamne, Te vom asculta, vom împlini ce ne spui, vom face ce ne spui, vom face cum ne spui, vom spune ce ne vei spune Tu să spunem, pentru că suntem la dispoziția Ta. De fapt, Duhul Sfânt este Cel care conduce doar vorbirea. Ne-am referit în seara asta doar la vorbire, pentru că dacă ne-am referit puțin la a doua parte a textului din capitolul 2, am vedea că în viața unui om în care vine Duhul Sfânt și în viața unui om care e umplut de Duhul, se schimbă nu doar vorbirea, ci multe aspecte ale vieții lui personale, familiare și comunitare. Exact, pentru că ultima parte a capitolului, și insistăm ca ascultătorii și privitorii noștri să citească atent tot capitolul, vedem acolo o transformare a vieții. Da. Ei nu numai vorba li s-a schimbat, lor nu numai vorba, li s-a schimbat și viața. Și ca să punctez doar atât, un verset pe care noi îl cităm de foarte multe ori: ei stăreau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. În viața oamenilor născuți din nou, în viața oamenilor plini de Duhul Sfânt, apar alte priorități. Nu mai stau pe marginea șanțului, nu mai stau la baruri, ei merg să fie în părtășie cu frații, merg la locul de închinare ca să se roage Domnului, citesc cuvântul lui Dumnezeu și stau împreună cu frații la cina Domnului, amintindu-și despre jertfa Domnului Iisus Hristos. Își schimbă prioritățile. Mai mult, dacă mergi pe text, o să vezi că ei deja au un nou stăpân de care toți se temeau de Dumnezeu. Și lucrurile pot să continue, dar probabil că ne-ar trebui o emisiune întreagă să vedem cum anume un om plin de Duhul Sfânt se schimbă, sau plinătatea de Duh Sfânt schimbă întreaga noastră viață, atât personală, familiară, cât și comunitară. Comunitară, socială. Bun, emisiunea aproape a ajuns la final. Mai așa avem de repede a trecut că... Așa este. Jumătate de minut vă rog să vă luați la revedere de la prietenii noștri, de la ascultătorii noștri. Dragi ascultători și cei care ne priviți, mă rog din toată inima ca să fiți ascultători și credincioși care să doriți să fiți plini de Duhul,
pentru ca Duhul lui Dumnezeu să vă călăuzească în viața aceasta, în viața personală, în viața de familie și în tot ceea ce faceți. Așa să ne ajute Dumnezeu. Amin. Așa cum obișnuim să deschidem emisiunea cu rugăciune și cu cuvânt din partea lui Dumnezeu, la fel ne-am obișnuit, domnule pastor, să o încheiem cu ceva versuri, credem noi și dorim, inspirate de Duhul lui Dumnezeu. Crâmpeie de har se numește volumul, iar poezia se numește, sau se numea Rusalile, acum se numește Cincizecime. Să o ascultăm. Conform promisiunii de înălțare și așteptând, uniți, îngândurați, apostolii trăiesc ziua cea mare, ziua când toți în duh au fost schimbați. O zarvă a cuprins în zor cetatea, sunete vii și limbi de foc văzu. Sunt zori în care și-a început etatea, biserica în care ești și tu. Atunci și-au ridicat întâiași dată apostolii să spună răspicat că cine vrea pe Dumnezeu ca Tată, doar prin Hristos poate fi înfiat. O mărturie a început de atunci să răspândească toți prin Duhul Sfânt și chiar de mulți au cunoscut și crucea, au reușit să o ducă pe pământ. Amin. Amin. Vă mulțumim, fiți binecuvântați. Și eu vă mulțumesc și doresc ca binecuvântarea lui Dumnezeu să fie peste noi toți. Doamne ajută să ne revedem și să ne reauzim cu bine. Doamne ajută. La revedere. La revedere.